Acestea sunt scutecelele Wanderus, scutecele cu buzunar de mărime unică. Avem 4 aici, setate de la mărimea cea mai mică până la mărimea cea mai mare. Mărimea unică înseamnă că vă trebuie un singur scutecel de la nașterea lui bebe până la trecerea la oliță. Aici este setat cel mai mic pentru nou născut și primele săptămâni. După aceea putem să lărgim în talie pe orizontală. Prindem capsele tot mai larg, pentru că după cum vedeți toată banda din talie are capse și este una chiar și pe una dintre aripioare, în felul ăsta se pot suprapune. După care putem lărgi și mai mult pe orizontală în talie și pe verticală prin aceste capse. 3 la număr. Și cu cât lărgim mai mult, cu atât se mărește și scutecul. Și aceasta este cea mai mare. Când bebe deja ar trebui să fie pe drumul antrenamentului la oliță. Scutecelele acestea sunt utilizate cam de 5 luni și jumătate. Așa că o să vedeți că nu arată tocmai noi, prezintă unele semne de uzură. Bun. Ce înseamnă că sunt scutecele cu buzunar? Înseamnă că scutecul este format din două părți. Una este chiloțelul acesta, care este impermeabil și la exterior are un material care lasă pielea să respire, dar nu lasă umezeala să treacă. Formează aici un buzunar, iar acesta este materialul care ajunge la pielea bebelușului și o menține uscată. Este un flis foarte moale și pufos. Acum, pentru că a trecut prin foarte multe spălări, nu mai este chiar atât de pufos, însă s-a menținut destul de bine. Inițial era aud în imaculat, acum este ușor mai cenușiu și a mai prins puțină uzură. Iar în interior, cea de-a doua parte a scutecului, este insertul. La mărimea cea mai mică am introdus numai insertul de microfibră. Scutecul vine cu două inserturi, unul de microfibră și unul din bambus. La început, când copilul este nou născut și în primele săptămâni de viață, scutecul nu are nevoie decât de insertul de microfibră, pentru că bebele se schimbă des și cantitatea de umezeală nu este atât de mare încât să aibă nevoie și de celălalt absorbant. Noi acum avem pe bebe la 6 luni și un pic și folosim această setare. Când lăsăm în talie câteva capse deschise și la interior folosim scutecul de bambus. În curând o să le chiar combinăm, pentru că începe să nu mai fie suficient. Scutecul de bambus de fapt vine așa. Cam ăsta este și felul în care arată și scutecele tip pre-fold, cusute, preîmpăturite. Și are aici două cusături. Pe spate este trecută marca Wanderus by Hip Hip Baby. Este o firmă britanică, pe scutecele scrie că sunt lucrate în Turcia. Luăm scutecelul de bambus, îl împăturim o dată până la cusătură și o dată până la cealaltă cusătură și aici se prinde cu capse. Iar apoi, când bebe mai crește, cam unde ne aflăm noi acum la 6 luni, am desfăcut și una dintre capsele de pe verticală. Atunci s-a mai mărit și în lungime. Am lăsat mai multe în talie deschise. S-a lărgit locul și aici la picioruș, unde este oricum cu elastic, un elastic foarte moale, nu i-a lăsat niciodată semne roșii pe piciorușe. Și așa arată și cele două inserturi când le combinăm. O să le vedeți imediat. În varianta cea mai mare, aparent, le-am pus împreună. Sistemul este foarte inteligent de prindere, pentru că, cred că ați observat, aici sunt două capse pe scutecul din bambus pe care le-am împăturit mai devreme.
una roz și una bleu. Este albă, dar are conturul bleu aici. Pentru fetițe, prindem scutecelul de microfibră care are și el o capsă. Îl prindem în partea roz și pentru băieței la capsa bleu. Pentru că fetițele tind să ude mai mult în mijloc și spre spate, băieții tind să ude mai mult în față, așa că îl prindem mai sus și în felul acesta are stratul dublat perfect în partea din față, iar la fetițe perfect dublat în partea din mijloc și spate. Scutecelul de microfibră e ușor mai scurt decât cel din bambus, lucru care ne avantajează atunci când în primele săptămâni folosim mărimea aceea cea mai mică doar cu scutecul de microfibră, pentru că scutecul fiind micșorat pe verticală, așa pe înălțime, scutecul din bambus ar încăpea ceva mai greu. Vedeți că aici se potrivește perfect ca și mărime. Încă un lucru apropo de cum este construit scutecul, vă spuneam de elastic, este un elastic foarte moale, foarte rezistent, nu îi lasă urme și este acoperit și el de acel flis. Prezintă în același timp o ușurință atunci când vine vorba de scutecele de buzunar, le spălăm separat, practic ceea ce facem când se murdărește, scoatem insertul din buzunar și le punem în locul de depozitare, iar când trebuie să le spălăm, pur și simplu vărsăm săculețul în mașina de spălat. Apoi când trebuie să fie la uscare, după uscare, fie când trebuie să le punem pe bebe, trebuie introduse la loc inserturile. Scutecele Wanderus nu au porțiunea unde se delimitează insertul cu sută. Aici este liber și spre aripioară, de unde se închide, lucru care face destul de ușor, de ușoară introducerea insertului. Închiderea este numai cu capse, nu am văzut să existe și închidere cu arici. Mie îmi plac capsele ca și sistem de închidere pentru că sunt destul de rezistente. Bebe le deschide foarte, foarte greu chiar și când se mărește. Rezistă în timp, nu se prind de celelalte rufe în mașina de spălat cum poate face ariciul, nu se uzează, sunt nemaipomenite. Singurul lucru este că poate ia câteva secunde în plus la prindere și pentru cei care sunt deranjați de aspect, există la aceste scutece, capsele sunt albe, deci se vor vedea. Ok. Apoi, apropo de inserturi, scutecul de bambus este nemaipomenit pentru că absorbe foarte mult, mult mai mult decât bumbacul, la fel de bine sau poate chiar mai bine decât cânepa, este mai moale la atingere decât cânepa și mi se pare că senzația de uscat este mai bună decât la cânepă, însă ceea ce am descoperit este că se uzează și destul de repede atunci când nu sunt spălate cum trebuie. Primele 3 luni după ce am început experiența scutecitului textil, nu am interesat foarte mult de detergenții care se găsesc în România apropo de scutecele. Aveam cumpărat de la farmacie Dermalin. Ulterior, vorbind cu persoana de la care am achiziționat scutecele, am aflat că Dermalinul este agresiv cu țesătura și mi-a recomandat să-l schimb. Cred că puteți să observați aici, nu știu dacă îmi dau seama dacă se vede pe cameră. Aici se vede o pată, un cerc. De fapt, se vede plasa pe care bambusul stătea. Unul dintre aceste inserturi este în proporție de 1/3 compromis. Acesta are doar aici o arată ca și când ar fi mâncat de moli, practic. Se vede plasa, iar bambusul nu mai este. S-a uzat destul de mult la spălări din cauza aceasta și a fost același depozit defectuos, din păcate. Deci e bine să vă interesați de detergenți, să folosiți unii cât mai puțin agresivi, vor fi nemaipomeniți și la hăinuțe, se păstrează mult mai bine și ele. Ca avantaje, deci, scutecele cu buzunar sunt ușor de folosit, închiderea cu capse este și ea un avantaj. Scutecul este acum setat așadar la o mărime intermediară, o capsă lăsată liberă pe verticală, 3 capse în mijloc pe orizontală, chiar 5 dacă numărăm și suprapunerea.
Și cam aceasta ar fi diferența față de un scutec Pampers Premium Care mărimea 1. În interiorul scutecelului cu buzunar Wanderous am introdus numai insertul de bambus, nu și pe cel de microfibră. Ca și concluzie, avantajele ar fi faptul că scutecele cu buzunar sunt ușor de folosit, nu trebuie decât scos și reintrodus insertul. Sunt foarte flexibile, avem nevoie de o singură măsură de când bebe se naște până când îl antrenăm la o liță. Se potrivesc foarte bine încă din primele săptămâni ale lui bebe, nu arată prea voluminos sau rigid, sunt moi, pufoase, absorb nemaipomenit, nu am avut scurgeri cu absorbantul de bambus nici pe timpul nopții. O singură dată am avut o scurgere din cauza că nu avusem grijă ca insertul să fie bine băgat, iar la spate rămase așa o bucățică în spatele lui bebe și umezindu-se i-a umezit și hăinuțele. Așa că aveți grijă să trageți elasticul peste după ce așezați scutecelul pe copil. Materialul de bambus este unul din materialele cele mai bune ca și absorpție și senzație de uscat ulterior. Oricum, fleece-ul menține pielea uscată. Așa că până acum nu am găsit decât avantaje. Singurul dezavantaj care au toate scutecele refolosibile ar fi întreținerea, costul inițial mare, evident, și faptul că este mai voluminos. Sfatul meu ar fi să încercați hăinuțele, în special body-urile și costumașele tip cosmonaut, un pic mai devreme decât le-ați încerca în mod normal, să le probați pe bebe, pentru că din cauza volumului s-ar putea să reușiți să le închideți mult mai bine capsele dintre piciorușe atunci când folosiți scutece refolosibile. Acesta este unul dintre primele tipuri de scutece pe care noi le-am încercat. Am încercat Wanderous și Pop-In. Atât mie cât și lui tati ne-au plăcut mai mult Wanderous, motiv pentru care, după cum ați văzut, am mai achiziționat încă un set de 3 după ce luasem pe primul scutecel de încercare. Per total am fost mulțumiți, vi le recomandăm și vouă. Scutecelele vin în culori foarte frumușele, noi deși avem fetiță, primul scutecel pe care l-am luat a fost cel bleu. Ulterior am comandat un set la care ne-am exprimat preferința și a venit cu turcoaz, acest galben care e absolut încântător, e pastel, și această culoare mentă, să-i spunem. Este un verde pal foarte, foarte frumos, nu se vede pe cameră cât de drăguț este. Ok, dacă aveți întrebări, lăsați-mi un comentariu. La revedere!